Salutare tuturor, aici este Bobo Spider și bine ați revenit la un nou video. Oameni buni, astăzi ne jucăm One Piece Odyssey Demo. Da, a apărut un demo pe console, așa că dacă aveți un Xbox Series sau un PS5 sau cred că și pe PS4 și Xbox One s-ar putea să fie acest demo, dar nu sunt 100% sigur de acest aspect. A sosit demo-ul pentru One Piece Odyssey, un joc destul de interesant, care, sincer să fiu, mi se părea destul de făinuț la prima vedere, dar după ce am văzut parcă niște secvențe, nu știu sigur ce să zic, poate nu e genul meu, plus că nu sunt nici mare fan One Piece, adică am văzut doar One Piece Red filmul și câteva secvențe random de prin întreg animeul, dar nu am avut niciodată răbdarea și nici nu plănuiesc prea curând să mă uit la cele 1000 și ceva de episoade. Dar știu că voi sunteți în mare parte fani de One Piece și am observat chestia asta atât prin oamenii de pe stream-uri, cât și prin comentarii. Așa că hai să vedem care treabă cu jocul ăsta, să vedem cu ce se mănâncă, dă și noi Start New Adventure, să vedem, poate îmi place până la urmă jocul. Păi știți foarte bine că noi am mai făcut oricum și serie cu One Piece acum multă, multă vreme, nu știu care joc One Piece, unde știu că era partea aia cu atacul asupra marinei sau ceva de genul ăsta, nu mai știu, Mainfold, ceva, Marinefold ăsta. Ok, ce avem aici? N-am apucat să citesc ce era acolo. Mânmara no kozou domo ga Wafurdo ni chikazuite iru rashii na. Wafurdo ni wa kami no iru. Tot aceeași parte să fie? Nu, asta cred că e mai recent. Se zice ceva de Divine Breath. Wafurdo ni wa ano iseki ga atta na. Deci, echipajul Luffy se apropie de ceva. Manga ichi to iu koto mo aru. Koko wa te o kudashita hou ga ii daru. Cred că în funcție de putere ne dăm seama în ce parte a anime-ului ar trebui să fie ăsta încadrat. Că 100% jocul nu reprezintă poveste din anime sau ceva. Și am înțeles că oricum jocul e foarte... doamne, anime-ul cum e, nu e plin de filere prea mult. Oh my god, papagală miu. Ca și cinematice așa arată ok și rămâne de văzut să vedem acum cât de grozav și creat cinematice astea și cât de dese sunt. Aolo! Ufi, ce-ai pățit Ufi? A cam plecat barca aia la plimbare. Bro, what happened? Cu cine s-a bătut în halul ăsta? Mamă, și-a pierdut pălăria, e gravă situația. Sau? Nu. Asta e alt personaj ăsta. Îți crezi cât de lung e demo-ul și cam ce chestii conține demo-ul ăsta? Stare curios pe treaba asta. E că mă gândesc că nu e același gen de fighter cum era celălalt. O neața. Au un monstru de mare mi-a atacat. Mă, trebuie să dau mai în ce jocul. Gata, așa a pierdut pălăria. Oh, shit! Deci că mă uit la Jump Force. Hai că e o idee bună. Trăznete înghețate, ia uzi. Da, chiar că lipsește Nami. Zoro și Brook nu sunt. Oh, și Zoro. Bine, Franky va Sunny-Go-ul reparație. În timpul ăsta, hoca no minna de Nami tachi o sagashi ni go. Da, ora cum aici de aici. Nu mai stau să intru meniu. Ia că gata puțin branch acum. Ok. Zoro! Vă fac să păstrele alea.
Mysterious Island. Ok. Mamă, ce de creaturi urâte. Mamă. E că-s curios să văd ce tip de joc e până la urmă. Pare a fi un action RPG până de toate astea. Urâtă! Zoro! Nami! Brâcă! Nami-san! Bro, dar ăștia-i caută pe toți într-un singur loc. Adică, pe bune, ce se presupune să găsească? Ok, search for the crew. Stai că tot îi face parte din intro. Stai, bro, că vreau să văd. Care e obiectivul? Alea sunt importante de vorbit. Hai să dau hinturi. Ok. Ok, asta e run-ul. Bun. Action. Observation hockey. Hai, putem folosi puterea să vedem chestiile. Ok, jump. Action. Ok, deci nu putem ataca asta. Ar putea să fie mai degrabă în stilul... În stilul ăla, mă, frate, îmi scap acum. Fuck, îmi scapă. Da, să reparăm pe Sunny. Ni no Kuni, frate, așa. Gen... Te duci, te întâlnești cu niște inamici și după aia începe un fel de zonă specială pentru bătaie. Okay. Search for the crew. Ce e asta? Să uităm în altă parte. Mamă, zici că suntem pe insula de la Sonic ăsta nou. Mamă, dar deja mă căpiază băiatul ăsta meu. De să zici aceeași chestii. Bă, ce drept animațiile de discuții sunt oleacă mai bine realizate. Ancora! Ia! Ne bate și noi cu ceva? Adică ne bate ca să văd cum e combatul, nu de altceva. A venit și Usopp cu noi. Nice. Nice. Ah, ok, deci nu putem să o luăm de aici. Ok, și jocul îmi spune că ar trebui să iau în direcția asta. Dar da, zice că e cu party, deci e clară situația. Dacă jocul e cu party, e clar, s-ar putea să fie în stil Ni no Kuni sau Tales of Arise. Mamă, stai că ăsta e Shrimp-ul Suprem, am uitat că ăsta e Shrimp-ul Suprem pe treburi de genul ăsta. Ok. A, aici? Ia să vedem. Mamă, stai că mă lași un dat de strămoși nebun. Scuze. Must be washed before us. Ia să vedem. Nami-san! Ima iku kara ne! Yoshi, iku zo! Oh, cream că ne dă vreun cinematic în care intrăm în peșteră, dar nu. Ok, fie. Fie. Alea sunt ceva gen save point-uri? Asta așa? Da. Eram sigur că sunt save point-uri. Ok, și dat the interact, she's the unavailable to demo. Wow. Nu poți salvezi în demo, ce ai iurea. King Kong Garden. Au voie să folosească numele King Kong așa? Nu era trademark la Warner sau chestia de genul ăsta? Adică mă aștept la orice ziua de azi, nu zic nu. Nu cunosc foarte bine detaliile. Ok, deci ne arată puțin zona să știm la ce ne așteptăm. Creaturi mega dubioase, evident. Oh, ăla e King Kong?
urit mai e. Era sigur. Hai, Sanji, du-te și tu acolo, fă un jump de la nebun, dă-ți foc la picioare și toate alea. Păi hai să o salvăm pe Nami, cică. Bine, frate. Ok, cred că aici ne explică cum folosim astea. Oh, nice. A fost mai ușor decât mă așteptam. Am zis să sărim, nu prea sărim bine. A, dar nu poți face asta mid-air. Ok, era o treabă dacă puteai să faci mid-air chestii. Lucruri și breakable objects. Ah, și le spargi așa. Ca doar să iei lucrurile. Ok. Are sens. Statui dubioase pe aici. Ah. Fim pe Sky Island. Nu auzi. A, și aici urcă automat. Ok, am înțeles. Da, puțin cam legit gameplay-ul. What the fuck is ăstea? Acum trebuie să dăm cum e și combat-ul. Mi să nu fie ceva turn-based. Eu mă aștept la asta. Ba? Nanda? Koizura, ano gorila no nakama... Sasato oparate! Nami-san o taskeri-zo! Prietenii gorilei. Oare ăștia să fie? Oh my god, e turn-based. Oh my. Ok. Stai, cine dădea pe ce? La spart. Tension points. Așa, ea prezintă ordinea. Stai că m-a lăsat și vocea. Am fost surprins, deci pumnul dă peste pistol, pistolul peste verde și ăsta așa. Nu mă, pe ăsta, ăsta-l spargem. Da, nu știu ce să zic dacă aș vrea să fac serie cu One Piece și variantă ăsta JRPG-esc. Am Usopp, dar e slab rău de tot. Hai, Frankie. Bro, ce naiba? Vine Luffy să dea one shot pe ăsta nebun. Dacă era action era mai mișto. Bine, nu zic că e rău. Nu zic că e rău. Adică, dacă ești fan One Piece, cu siguranță o să-ți placă asta. Eu, cum am zis de mine, probabil se lepește mai greu totul pentru că nu sunt fan One Piece. Încât să fiu mare super acum după jocul ăsta. Dar nu e rău, îmi place. Design-ul îmi place. Faptul că e turn-based nu e rău neapărat. Și te obișnuiești. Doesn't really like us. Ok, skill-uri. Ce skill-uri avem? Oh, wow, ți-a dat deja pe toate. Îi lovim pe toți? Oh, îi lovim pe toți. Mama, one shot. Nice. Drăguț. Așa că de mult se termină când ajungi la gorilă, că ăla e un fel de mini-boss și aia e. Să vezi și cum e treaba cu boss-ii. E șupârla. Nu e rău. What the fuck sunt pinguinii ăștia? Mamă. Chopa. Coiți mă. Orre tați ni dete ke to itteru no. Ia. Să ne e foame. Nanda? Sore nara michi o akete morau ze. Matte Usopp. Dushita Chopa? Teki wa nai kedo. Shokuyoku wa aru mitai da. Oh god, vor să mânce pe Usopp. Usopp! I-a dat somnul Usopp. Ok, și așa niște amici. Usopp e paralizat că e mai de capul lui. Ok. Usopp, ga tamerare cim! Usopp! Mandero, imai gă! Termin grup, da, trebuie să eliberăm pe Usopp. Ok. N-avem abilități, firar.
Ok, acolo scriu mesajele importante și toate la attack. O să scăpăm de maimuța asta. Te scapă de maimuța asta, Sanji. Bă, mi-l rupă Usopp, frate! O bazooka! Că asta e de 3 Gatling. Rupe! Așa că e range attack, trebuie să văd ce tip de atac e. E sus pe tipul de atac. Mama, i-a crescut damage-ul, bro! O, are și ăsta skill-uri. Scrie? A, uite că jos scrie ce tip e, attack in element. Mama, ar trebui ceva care să rupă pe mai mulți deodată. Asta ar trebui să rupă, ăștia-s tehnic. Rupe. Nice! S-a luat și pe Usopp. Perfect! Nice! Extra bonus! Extra bonus XP! Nice! Bă, drăguț! Ai că gameplay-ul e de la timp destul de făinuț, așa? Așa că cred că vreau să mergem să vedem și cum e lupta cu ăsta. Gorilla Mew! Ok, haide pe Nami, frate, să o salvăm. Bă, dar ce înseamnă asta? Ok, aici mă gândesc că se urcă singur sau? Nu. Trebuie să dai cerc. E fain măcar că pot să lutez la distanță. Treaba asta. Am avut de nu trebuie să ducem direct sus? Mamă, stai că începe Sanji. A, ba da, dar numai că trebuie să ne și întoarcem, știi? Cred că ne mai batem cu turcul ceva. Și apoi dăm lupta cu boss-ul. Sunt mai muțicile de acolo, mă aștept să fiu asaltat. Hai că vreau să încerc gorila să o batem. Să vedem cum e. Unde și de creaturi nebune pe aici. Nami ga itazo, Luffy! Nami-san ni te dashi yagattara orosu zo kuso gorilla. Oh! A zis eu că trebuie să mai vină o serie de lupte de astea așa. Nande, mata toke saru. Move monkey. Kocchi ni. O mai și în spate. Toka ne nara buttobashite iku zo. Ok, trebuie să avem grijă și în față și în spate, gen. Omae tachi no aite wa ore da. Ok, Sanji. Aici trebuie să ținem cont de astea lor. Ok, gata. Câte chestii, frate. Swap battle crew. Ah, ai rezerve. Sanji poate să atace doar pe ăsta care are... A, Sanji de power. Este că-s confuzul ăla, că... Și pe tehnică ăsta din fața mea. Tehnică și ia damage de la pistol. N-a venit cu pistol. Avem cu burn. Diablo Jambu. Flambage Shatto. Măcar să-i dăm un foc, știi? Ah, mă, nu dați în ea, frate. Ok, Robin. Stai cu verde. Se în fața mea cu verde, deci e useless. Da, rupi pe ăștia doi. Chien Hurulup. Delphinium. Mă dau acasă cu mânuțele. Mama, l-a spart pe ăla din stânga. Ce vă mă, s-a clonat? Naruto. Ok, deci nu-i putem rupe chiar pe toți. Tactics. Ah. Go back to skill.
Trec asta așa. Rupe-i. Kia secondo. Gomu gomu no jet whip. Woo! Ce-a rupt ăștia? Ore sama ni makase toke. Can move, can move. Deci trebuie să-i muți și pe ăla, mă. Ok. Weak. A, uite, mă, că zice că e weak împotriva ăstora. Deci pușcă-l pe ăsta, strac. Acum nu mai e nimeni. We're done. Hai cu gorila. Level up. O, totul mi-a făcut level up. Până și Frankie chiar n-a făcut nimic prin level up. Trebuie să fie o de-asta din autoscroll la cinematic. A fost Zoro. A fost o linie, tăietură, e Zoro toată ziua. El e, mă. Zoro! Zoro! O, Luffy! Minna mo isho ga? Ah, ato wa Brook dake da. Maigo no Marimo ga kaette ki yatta. Dare ga Maigo da? Omei da yo, kuso Marimo! A, mă, că e gorila aia acolo! Zan, ce nu profită de situație să plece? Jesus! Save Nami from the beast. A, uite, știi ce-și nu-s ce lucrurile noastre de la barcă? Nami! Te mec, Sogorila! Ima sugu Nami-san kara hanare yare! Ok, hai să dăm cu gorila ce rezolvăm acum. Nami no kaifuku ga yusen yo. Arigato! Trebuie să o vindecăm pe ea. Ok. Items. Oh, vreau să folosim iteme. Ok. Trebuie să te înveți și despre 900 HP de ei. Aia a fost. Nice. Death and Guts. Guts cred că poți să fac vreți în tupeu sau ceva. Nu mațe de binele. Oh, changing order. O să o să joc cu altcineva dacă vreau. Na, stai așa. Amândoi sunt pe power, nu rezolvă nimic pe situația asta. Mă, stai puțin. Skill. Depinde pe cine mi aleg să sparg, știi? Oh, îi prinde pe toți, fii atent. Mirage Tempo! Quata! Ale, da, confuz la toți aproape. Ah, și pe aia am ratat. Firar, am crezut că atacă. Măi, alea că cam dubios cu ăsta așa, n-am să mint. Nu, dă mai bine. Jet Whip. Deci ăsta e cea mai puternic pe care l-am. Dă-mă, rupe gorila aia. Nice. Și dubios ăsta cu pălmuțele lui cu tot. Uite asta, nebunia de gorilă trebuie să dea mai mult. Dă-i, frate! Zic, nu dă insane, dar măcar dă acolo. Mă, că te zbate în gorilă! Hai, am mutat pe toți la mine aici, în grupul ăsta. Mamă, direct bazooka, nu, pe King Kong ăsta. N-aș fac e de același tip, trebuie să dau cu ceva tehnic. Robin poate să dea bine. Robin dă bine, aici. Party table, kick course! Nice, am curățat gorilele micuțe. Ai muțicile micuțe. Nu, dă-mi pe ea. Ah, fuck. Bine, ar trebui să dea bine. Da, crită. Bă, degeaba. Tactics. Stai, cum fac să mut?
A, cred că așa, dacă îi dau să atace. Da, e. Îi dau să atace, se mută. Deci dacă atace, îți generez tension point-ul ăla ca să dai cu abilități. Mamă, somn ușor mi-a dat. Hai, Sanji. De ce le power toată ziua? Hai să dăm ceva pe single target. Asta. Diablo Jambu. Flambage Shotto. Nice. Bă, o bate pe Nami de sar creierii. Mai are asta tension point-uri de ceva? Bine, nu prea are efect pe gorila asta, că și ăsta e tot power. Dacă aveam alte elemente, era bine. Așa mă, ăsta dă... Nu atac. Nu mă, slabe. Da mă, uite, deci pumnul dă peste pistol, era ei cu pistolul, mi-e întrebe asta. De-aia săraca nu mai are nimic ce să dea, așa că dăm cu atac normal. Da mă, uite, că prinde criticale de star creierii. Iată, cu ăsta e a meu. Bazooka time. De ca și gorila. Nice! Arigato! Tascat! Yoshi! Nami mo Zoro mo mitscat! Ok, am făcut pe toți. Nice. Nami-san! Buzi de yokatta! Gokuro! Ok, acum battle speed, cred că poți să alegi de-ai mai repede. Oh, cinematic! Sigena! Galacta ga yamazumi da zo! Aici ga tamekondan no ka? Kore wa? Dosta, Franky? Schieste de pe barca. Modo mo size mo moushibun ne na. Ah, nu, schieste pentru barca. Sune no shiuri ni chodo ii. Ora koiți de Sani o naosu de. Nice. Măcar acum te repara barca. Oca nimo, fune no zaireo ni tekishita jimoku ga shigette iru kanosei ga aru wa ne. Sasuga Robin-chan. Ah, Donnie Nan-kun găsit pălăria. Izuya shokuryou mo kakugo shinai to na. Kiita tori yo. Kono shima o saguri ni ikimashou. Da, să plecați să caute pălăria. Oca nimo ne na. Ore no boushi doko ikimattan da? Oi! Mate yo, Luffy! Luffy, îmi faci și pussy! Umae ga iu na! Mada mitskatte nai no a Brook ka... Aici doko nu-l da? Brook! Yo! Da! Minasan! Never mind! Watashi wa koko desu yo! What the fuck? Dou shitan da, Brook? Sanigo ga kaimen ni tatakitsukeran ta shougeki de nikutai to tamashii ga bunri shite shimai mashite... 肉体だけ海の底に沈んでしまったようなマジコールプレイスバッパこの辺りの潮から見てかなりの水深がありそうね海の底じゃサニー号とシャークサブマージ3号が治らないとどうにもならないわあでしょブログノーソフトでサボしてもしびねすぐに探しに行くからなよ恐れ入ります Da, și tot pe asta de trebuie să dă-ne afară pălăria. Masaka. Are ga kaizoku? Iete că-s pirați. Dar ăsta a fost... a fost cred că demo. De fapt, oh my, cred că asta e ce s-a întâmplat, s-a întâmplat înainte. Nazo no shima e mukai, junchou ni koukai o susumete ita. A, ne spune ce s-a întâmplat de fapt. Mamă, dar repede s-au pus aia. A, asta e trailerul în sine, dude. Sau? Nanda aria! Oi, ochizu!
ッハッ任せろフードバースター Intro, nice. Mă, că e anima mișto. Mă, cine mate ce ai făcut mișto. Da, mă, deci insula asta pare șmecheroasă rău de tot. Oh! A, și cum a ajuns Shankor aici. Ok. Are sens. Bă, foarte mișto! Foarte, foarte mișto și intro și tot. Sincer, arată nice. Anotoko a shima ni tsuita no ka? Mamonaku da. Ah! Isogaseru hitsuyou ga aru na. Ce-s altă chestie aici? Mamă, ceva legat de Robin? Ce, mă, are demo-ul ăsta? Refuz să cred. Mamă, încă mai e din demo-ul ăsta. Da, o să dăm... mare schipan. Că am vrut doar așa să vedem care cum stă treaba, dar cred că demo-ul e gata. A, bă, nu! Cred că mai avem cred că vreo oră din el, dacă e să o facem acesta. Dar oricum am vrut doar așa să vedem cum e jocul, cum se prezintă, mă! Este ce drept ceva diferit față de ce mă așteptam să fie după ce am urmărit trailerele, dar nu neapărat este rău. Mie îmi plac turn-based-urile dacă sunt făcute cum trebuie, iar ăsta pare destul de interesant. Acum rămâne de văzut voi dacă vreți neapărat să facem serie cu el sau nu. Dar cam asta ar tot, oameni buni, pentru acest video. Sper că v-am plăcut, să lăsați like, subscribe și așa și comment și ne-am zis data viitoare. Pa, pa!